Ploile de azi noapte au pus mari probleme în mai multe zone din țară. Din fericire, județul nostru a fost ocolit de potop. Cantitățile de apă care au căzut la Giurgiu nu ies din normalul acestei perioade. Cantitatea de precipitații în 24 de ore a fost de 10,2 litri. Deci până la momentul acesta plouă în continuare. Este o cantitate normală și nu pune în pericol solul. Prefectura Giurgiu a instituit, după avertizările meteo, starea de permanență în toate primăriile. Astfel, toată noaptea, în fiecare sediu al primăriilor din județ, cineva a fost permanent pregătit să anunțe orice problemă pe care ar fi putut să o ridice căderile mari de precipitații. Cu toate astea, n-a fost cazul niciunei comune. N-a fost nicio problemă în județ pe nicăieri, n-a fost cazul să se instituie serviciu de permanență. Deci cantitățile de precipitații au fost foarte mici care au fost pe teritoriul județului, deci nu a fost nevoie, n-a fost nicio situație de urgență în nicio localitate, nici punctual, nici în niciun fel. Nici în următoarele ore ploile nu vor ridica probleme la Giurgiu. Mâine, pe timpul zilei, vor mai fi precipitații și poi mâine mai puțin. Se vor restrânge. Dar astăzi și mâine vor mai fi calități de precipitații ce vor depăși cumulat 10, 15 până în 20 de litri.